așa un sniper și un... Uite, îl vezi, îl vezi, îl vezi! Ia-l, ia-l, ia-l! E jos, uite, uite cap, uite cap, uite cap, uite, uite! Uite, îți doi, îți doi, îți doi! Așa. Să feri, dar vezi că mai e unul mai spate, uite. Da. Bă, ce m-a speriat. Nu mă întâlnește. Acum pe drumul 6 sau vezi tu cum. Spre unul, stai niștit. Uite, l-a luat pe Fender. Deci vârful capului exact după mormanul ăla ultimul. Am văzut vârful capului. Da. Exact vârf. Uite, sau... Mamă, se trage din mai dreapta. Da, nu știu, am văzut și eu în bilele. Vezi unul negru după mobilă la aia doi bolovan mari. Și mai erau 20. Asta ajunge până acolo replica? Cred că da. Nu ați ajunge până acolo. Acum mă duc în partea asta la gym. Da, uite, între aia două bolovan, l-ai văzut? L-ai văzut, nu? Cred că mă baghi pe mine, la am să încerc să... Nu? L-am văzut. Uite. Grenadă, fuck! A aruncat acum. Ba, mamma mia. M-a aruncat după muntele ăla, uite. Da, exact după muntele ăla. Vezi, între aia doi bolovani este unul acolo, ai grijă. Uite, la muntele ăla, uite, cel mai înalt, îți doi acolo. Exact după muntele ăla înalt, îți doi. Uite. Nu mă speria. Asta se vede. Stai că probabil o să vină după... Dacă e să-l lași în pace să iasă. Da, uite, l-am luat pe ăsta. Da. Știu, da. Știu. Unul și unul e la perete. Știu, dar mai este unul chiar aici, după... Chiar la unei... Uite, vine unul, uite, îl vezi. Uite, e prin pădure un pic. De ce stânga? Nu, vine încoace, spre muntele ăsta, mai înalt. Uite, îi vezi. Uite, mai încoace. Aici? Nu, exact după zidurile astea, un pic mai sus, că se vede cum merg. Clipește beculețul? Credeam că vă înaintează acolo după zid, în dreapta voastră. Mi se pare.
E după zid, e după zid. Știu. Ia auzi. Uite, l-am văzut acum când, dar cred că ăla o striga mort. Aici în colțul ăsta? Vedeam, este mai este unul, chiar între mobilă și perete din fața ta, 30. Unde? E al nostru, da, e Cristi. E Priest? Vedeam, mă auzi? Era unul chiar între dâmb și perete. 10 metri în fața ta. Nu mă, în fața lui 5 metri, după dâmbul, între dâmb și perete era unul. Nu mă, mai era unul. Era unul cu căciulul maronii. Uite! Ia! Jesus Christ! Să merg eu, să mă duc eu? Mergi tu? Hai, du-te! Da, e mort, e mort. Sper că da. Păi hai să înaintăm.
Cristi. Du-te la următorul zi, da, sigur, sunt ei. L-am văzut unul prin geam, vedeam face. Este o ușă mare, da. Mergeam spre dreapta, mergeam spre partea asta. Deci o trecut unde geamul ăla. Ăla mai mare. S-a dus în partea asta așa. Deci probabil că vine pe lângă clădire, dar pe partea aia altă. Petruș, ai curățat degile? Ai curățat degile? Așa, aici e. Curat. Bă, să încercăm după dâmburile astea. Cosmin, unde ești? Uite. E de-al nostru? Da, uite. Auzi? Acolo? Nimeni. Mai e cineva cu tine? Stați! Luați așa, înainte, voi spune pe aici. E gol, e liberă hală. Da, e liber. Da. Hai că merg eu.
Liber. Nu din câte știu eu. Liber, liber. Băieții, liber. Posibil să fie și clădirile alea mici. Clădirile astea de aici, poate fi. Sunet de armă spotat. Sunet de armă spotată în apropiere. Aveți grijă. Colegul, sunet de armă spotată în apropiere, ai grijă. Sunet de armă, s-auzi o armă pe în apropiere. Ai grijă. Vin doi! Am văzut. Da. Contact, încă unul vine.
Mort! Grijă mare!